Evident că n-am fost eu. Simon, nu e vina mea că Luna e atât de distrată cât își pierde și lucrurile. Nu, eu sunt sigură că le-am lăsat în vestiar. Uite, Luna ar putea pierde orice, dar nu. Și în plus, nu cred nimic din... Daniela, ți-am spus din prima zi în care am ieșit că între mine și Luna nu e nimic. Eu cred că este. Cred că în continuare ești îndrăgostit de ea și că ai ieșit cu mine doar ca să încerci să o pe ea, Simon. Dă-ți seama. Este ceva ce nu poți controla. Serios. Scuză-mă. Iartă-mă dacă m-am urât. Nu, n-am făcut-o ca să te rănesc. Doar credeam că încă te poți îndrăgosti de mine. Dar nu. Inima ta era ocupată. Serios, sper că într-o zi mă vei putea înțelege și ierta. 1, 2, 3, 4 Ușor iubitul meu că se rupe patul 5, 6, 7, 8 E atât de cald că nu mai pot 1, 2, 3, 4 Scuze, dar avem nevoie de niște patine pentru că nu știu unde sunt ale mele. Acesta este al tău. Ah, scrie Simon? Da. Uite. Și ăsta e al tău. Ce talent! Scuze, hai să ne Scuze Nico, ia. Puternic și tare. Cel mai important e să te simți tu bine. O să-ți meargă foarte bine, vei vedea. Îți trimit noastră, tatăl tău și eu de aici. Te iubim mult, Luna. Un sărut! Monica? Uite ce am. E lui Victoria One, bijutierul care a făcut lățișorul Lunei. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot.